vecină, cum țâcâne, pa, a noi ăsta? Păi a noi ăsta bună holdă, mândră holdă de câine. Te-a văzut ieri trecând pe uliță și am gândit că la câine pe te duci. La câine pe m-am dus. Dar păi să spun, am sămânat-o atunci când îi rânduiala. Când o trebuie? Pe vremea stânilor. Da, da. Știi dumneata. Am pus cam 4 cane de sămânță. Nu, că să am cam 4-5 legături de câine pe. Eu am familie mare. Eu aici la mine sunt bărbați. Trebuie să torc, să țăs, să le fac cămeș pe când e primăvară. Și holda mi-e tare mândră. Ce să zic, ni holda mândră, dar astăzi dimineață m-am dus. Te-ai dus ce-ai trebuie? M-am dus, m-ai am uitat că nu-i zveci. Croștior. Nu-i așa zveci, zic femeile, stroptită cu croștior, să fie câineva albă și mândră și mole. Dar păi eu încă mai am, cum să zic, și pânză și puioare din ceaia câine pe deamuian. N-ai învins? N-am învins, că dacă singură am făcut eu miez de clacă, dar am avut de tătul mult. O, dar ce-am pățit cu cealaltă? Ne-am pus-o în toptile și o să zic cu voia, mă, o să-i face vreme ca și zilele de astăzi. Și o zi nici apoi m-am dus fugă și am scos-o pe lângă apă. Păi după ce am pus-o iară, păi după ce am spălat-o. Au, i-ai pus-o la plisă? Acolo, da, acolo în toptile la hotar. Și apoi am spălat-o și am uscat-o și am melițat-o. Dar și la melițat am chemat ajutoare, că n-am putut să. Ne-am dus o meliță de aceea cu doi șcordienci, o femeie dincolo, una dincolo, și-am melițat-o, și-am tras-o, și-am, și Marie m-a ajutat orice, știi, din ce e. Pentru vecina torci? Pentru vecina, dacă a avut așa de mult, stiind aproape. Dar de ce torci? De urzătură, de lipideauă. Am fete și trebuie să le fac zestre și aș putea și de pânză, că la noi asta ni munca, tăte ne ocupăm cu... Dar te și urăști, într-o vreme, nu mai îți trebuie. Într-o vreme și eu i-am spus la bărbatul meu că e și prea mult lucru la casa noastră. E mult lucru și numai să-ți arăt ce fuioare mândre am avut. Uite-te! Singura aici, puior mândru, mole. Runtea câine pie ăsta. Runtea câine pie, da. O femeie din casă m-a învățat așa. Puiorul după ce l-ai trecut prin hrebincă, îl dai cu peria. Cu cheifă. Cu cheifă, da. Și ca să rămână numai sirul subțire. Asta ce să e, femeile zic pacioșă. Și apoi pacioșa la ce s-o folosesc? Pacioșa o pui cu câlțe buni. Așa? O pui cu câlțe buni și o torci și de ele pe deauă. Am dat să prăbăluie și eu. Prăbăluie și dumneata și vezi. Dară cu-i putie. Cum să nu? Uite, mine, dară că e. Și așa să și torce mai ușor. Dacă mai bine. Așa, nu, eu dacă n-am făcut așa, e mai rău. Și apoi după ce am depânat-o, am pus-o pe răștitori, am mă ajută și vecina. Așa, așa. Mă ajută și vecina un să pic faci să fuioarele. Să gat mai uite. O, și de mine, ai lucru bugat încă. Trebuie să le seri cu cenușă, trebuie să pui cu paie de ovă, apoi trebuie să le alghești. O, ai lucru numai, până-i lume. Numai, știi ce zic bătrânele? Când îi pune fuioarele în bărbânță. Așa. Să te uiți să nu se bage în casă un om negricios. Nu, ăsta lucru nu l-am știut. Nu, vezi? Dar pe ghicea? E să bagă un om negricios, fuioarele ți-ți hâde. Trebuie unul mândru albeneț. Dar pe amul el îi pune astăzi. Uite-te, dumneata. Am de unde alege albeneț. Oamenii mândri sunt locul la noi astăzi. Am de unde alege un om albeneț. Așa. Ca să... Să le pui torturile serbe. Să pun torturile serbe. Da, da. Și apoi trebuie să mă duc cu ele la râu. Și o dăm pace. Da, lasă că s-a ajutat Dumnezeu. Și tătele-i rânduie. Și tătele-i rânduie. Până tătele... când i-i căpăta cu pânză, că văd că ai și de-a muia în un căval de pânză și mai avea, că ți-o m-a ajutat și noi apune. Auzi,
cu cânepa e ușor de lucrat. Numai tare multe piedici ai. No. Dar pe marțulea, nu-ți dă pa? Dar păi astăzi e marți, nu-i marți, miercuri. Nu-i astăzi. Nu-i astăzi, dar tata săptămâna e o marți. Da. Tata săptămâna. Marțulea, nu te lasă. Nu te lasă, ce nu face? Nu să te lasă să torci cânepă. Vinerea nu poți torce. Că când zisacă. Pentru animale și pentru casă. La foca, la pintilei. La Ana, zile cu prilej. La miercurea milostivelor, joi între tunuri. De la Crăciun până la bobotează, absolut deloc. Nu poți lucra cu cânepa. No. Și dacă stai bine și socotești, tare bună că-ți doi trebuie să sii, să-ți gazi lucru în celelalte zile. Dar o singură tare bine știe, eu aș pune un nez de pânză mestecată. Am unul tomna de cânepă golă, dar nici de bumbac. Mestecată și așa sunt suveicată. Cam așa mi s-o pus și trebuie să-mi cos o cămeașă neapărat de aceea e pânză. Îmi vezi singură spata asta bună, mi-ar fi, eu am numărat-o. Vezi singură câte jreb de are? Una, două, trei, patru, cinci, șase, șapte, opt, nouă, zece. Și trei numărături. Și trei numărături. Așa. Ți-e bună, ți-e tomna bună pentru ai pânză. Mai, trebuie mai răspirată decât dar, la pânză mai, de bumbac. Dar mai așa, mai revărsat așa, mai revărsat un pic. E tomna bună. Dar s-au pus că aici, nu mă întic, ținem spata. Aici, tot în aia asta, spate, îmi pare că am țesut pânza asta, oricând. Și mi-a mai rămas, dar nu știu dacă mi-a ajunge eu cămeșă, nu? Să viem. Eu așa s-o cotesc, că întai asta pânză o pot săsută, da, asta spată o pot săsută. Da, asta, no, dar no, cât? Îmi trebuie 5 râse, așa-i? La o cămeșă, nu? Să viem. Râsul meu e mai lung, eu-s lung în mânuri. 1, 2, nu? Trebuie să mă facă-ți doi, trebuie să pun pânză, nu ieși în zi. Pune mâine cele din alta, e că ta alta care s-a văjut un pic cu asta și pune. E rânș așa. E rânș așa. Și pugmez și păpuș și spate din alta și bine a si. Și bine a si, nu? Lirându-lui. Dar până una altă, nu știu când o-i pune chiar, hai mai bine horim. Așa e treabă. Cele ne mai drag. Pasăre de primăvară, pasăre de primăvară, mult mă-ntreb că pus-am chiară, mult mă-ntreb că pus-am chiară. Dar eu chiar nu am pus, dar eu chiar nu am pus, n-am avut spată nici pus. N-am avut spate nici pus. Când o fost pătar cu spete, când o fost pătar cu spete, eu am fost în codru verde, eu am fost în codru verde. Când o fost pătar cu fusă, când o fost pătar cu fusă, eu am fost la mântusă, eu am fost la mântusă. Fusă-mi chiar pânză ne-am țesut. Ia, mă, eu-mi pot orice cădești, dar dă dumneavoastră și vine să ne spui cam cum să ne le facem, să nu ne facem orice ciuhe și orice comedii de cămeș. Arată-ne cam cum ai știut singură că să croiesc cămeșele, cum să cos, să nu ne facem orice hâdzănii. Da, păi, eu voi spune un lucru, că știu cea mai de mult, să nu ți-l mai bătână, cea mai de mult dintre dumneavoastră și am văzut mai multe, am avut în casă femei care să-mi spună și una așa. Și dacă ai cu femeie loatră, ai băgat de seamă? Am băgat de seamă că mi-o trebuie și eu să cus. Cămeașa, toți știm că e cea mai mândră pe femeie și femeia îmbrăcată cu cămeașă arată ca nimeni în lume. Nu-i altă haină în portul nostru ca și cămeașa. Nu poți lua nimic în locul ei. Da. Cămeașa trebuie, dacă
rând. Croită tată din așa e pânză. Asta nu punem cum ai zis în gură, că aș putea pune mâine cele de altă pânză. Când ai ce face, pui. Ai, pui, apoi. Dar când ai ce face, nu. Că ghehia faci. Ghehia faci. Eu v-am adus aici să vedeți o cămeșă cam din 1912, cu sută cămeșa asta. Uite, mine. Mihaela. E trecută de 100 de ani. E trecută de 100 de ani. După cum vedeți, e aproape tată cu sută cu alb. Numai oarice, la trăsură, e o trăsură cu ruja macului, și oarice, la pana de pe umăr. Femeile ziceau pana măreață, că numai fetele de bogotan au putut să-și cosă pe umăr pana măreață, pana fălosă, pana mare. Cele de colduș nu au avut voie. Apoi sărăcuțele făceau și ele, dar și-o puneau aici. Ori pe mâine, că ori, da. Cămeșele cu pana pe umăr sunt cămeși de fete de popotan. Din cusăturile care la cămeșele de demult s-au mai păstrat și pentru cămeșele de cusute acum. Colțul din pânză îi întâlnim și aici. Hai la cămeșile acelea, arată-mă cămeșul de acolo. A pe oricare dintre ele sunt cămeși cu sute de amu, îs mai noi. Una pentru o nevastă, așa, e cu sută cu sirisău, cu bezeri fără colț la mână, nici la umăr. E într-adevăr cu colț din pânză, cu multă rupturiță, cu părcan. Da. Sunt felul de cusături pe ea, și cusături în relief, și cusături plane, și cusătură de împlutură, și cusire scoasă, și toate cusăturile. Și ce-am băgat eu de seamă, că și asta cămeșă, nicroită ca și a dumnitalii. Da. Adică croiul e același. Croiul e același. O rămas, s-o păstrat. Croiul s-o păstrat, două mâneci, însă piesă perechi. Două mâneci, doi chepți, doi călăreți. Două pocmezi pe umere, două pocmezi la chiep. Ce? Văd că e diferența dintre a mea și aceea e cămeșă. Aici avem o pocmată cu nuniță. Deci pocmata pornea de la gură și mere roată. Și aici azi pocmezile întrerupte, patru pocmezi, două pe umere, înapoi și înainte, dar totuși gura e pătrată. Specific cămeșilor de Maramureș. Da. Da. Mă bag un pic peste singură, da, bag, și vreau un pic să mă laud și să le spun la cele mai tinere să fie cu tare mare băgare de seamă. Că dacă eu aș face amu o provocare și aș zice, hai da, stai să ne dezbrăcăm și să ne luăm cămeașa pe dos. Oare cum ar fi? Imaginați-vă, un ar fi ca ursul, adică tata scame, tata comță, dar altele ar fi ca așa, asta. Eu am adus una amu, ca să-mi o tomnesc. No, bine ei, ai făcut, dragul mătușe, tu ți-o capăstrezi. Bine ai făcut, ai băgat de seamă ce v-am spus în cel la rând, așa să face stăche. Nu mă mai râdeți altfel. Cămeșa necapăstrată atrage intemperii și greutăți asupra casei și familiei în care îi cămeșa. Așa că aveți grijă, cămeșa pe dos trebuie să fie ca și pe față. Să nu aibă un capăt, o conță. No, uitați-vă cât e mândră. Pot să o iau pe dos, că nu mă râde nimeni. No, și apoi să vă mai spun un lucru. Asta e o cămeașă scurtă, dar la ea se pun pole. Adică stani, noi zicem stani. Stani și stanii sunt din pânză, cam din aceea pânză trebuie să fie, și alți de culoare albă. Am văzut, îmi pare rău că spun, că mai nou își pun pe la pole culori de galben. Înainte era o rușine, cum să îmi fie cu galben pe la pole? Da, pe cu roșu. Cu roșu, ba cu negru, ba. Ciudățenii. Și eu le spun la coconele astea, nu cumva să vă cosăți cămeș cu stani de tot felul de culori. Numai albe.
Albu știntăți, că înseamnă curățenie, înseamnă puritate. Deci să o păstrăm cât putem. Să trecem un pic mai încoace. O cămeașă de fetiță. Aici avem diferite culori. Femeile întotdeauna, și în vechime, și mai nou, știu că la cocone trebuie cât de colorate să fie. Ele simbolizează, de fapt, tinereța, primăvara. Dar până în anii 50-60... Un pic. Aici, la cămeșa de fetițe, care scoasă cămeși la cocone, cocoanele nu umblă așa de decoltate ca noi. Ei nu știu să țină cămeșa ca să nu-i coboare, să nu-i se strângă. Și uitați-vă cât e ingenios. O știut face femeile în spate, o deschizătură, o desficătură și-o pus două chetori sau un năsturaș aici, ca să-i sie pe lângă grumăgior exact bine. Deci, are guriță. Are guriță, sunt și cu guriță înainte și cu chetoare, dar tot câteodată nu le intră capul și atunci trebuie avut grijă în spate, o despicătură și două chetorașă. Și așa poate folosi și mai mulți ani. Până anii 50-60, la mijlocul secolului trecut, și fetele. Asta e o cămașă de-a mea de când am făcut. Și fetele își făceau cu culori diferite. Chizite cu pește, cu trăsuri, cu pene. Așa se numeau aceste cămăși. Cămăși cu pene. Cămăși cu părcan, cămăși cu pene, cămăși cu ferest. Erau diferite. Comparativ cu ceea ce se cam coasă astăzi. Se folosește mai mult ață albă. Astăzi, da. S-a renunțat și la trăsuri. Din încrețitură se face un model cu alb. Și eu nu știu, bănuiesc că explicația ar fi că totuși acum nu au și nu scos atâtea cămeși, multe. Că urmă au fost de mult, că ai avut câte 5-6 cămeși, una de mărgioia la Ogna, alta de mărgioia la o petrecanie, alta de lucru, nu mai vorbim că au fost destule. Și în câmp, alta de lucru, ziua de Paște, alta, am avem una pe care poate nu i-am cusut-o noi și foarte scumpă și atunci o facem cu alb, că e valabil oriunde. Albul mândru oricând și oriunde. Eu am aici o copie a cămeșii vechi pe care o făcut-o doamna Șerba. Pândă, cămeșă cusută acum, deci recent, de nu știu dacă are 3-4 ani, cam așa. Cam așa. Încercând să respectăm toată tipologia cămeșii vechi de 100 de ani. Toate tipurile de cusături, croiul, modelul, tot. E o cămeșă foarte reușită, zic eu, e pânză de cânepă. Cămeșă fără beze. Cămeșă fără beze. Așa erau cămeșele, da. Pe Valea Cotroi. Și de câte ori o spăl, de atâtea ori salvește. Se face mai mândră. Se face mai mândră, mai albă, față de bumbacul, care una-două se mai vine ță. Dacă nu-i găzdoaia, găzdoaie să o poată ține cămeșa albă. Așa e, așa e. Un alt tip de cămașă care se poartă în zona noastră, zona Marea Coseu și, de fapt, în tot Maramureșul, e cămașa cu trăsuri. Trăsură la mânecă, trăsură la călăreț, trăsură la piept, la pomețele după umeri. Și poartă, de obicei, e cămașa care o acceptă și o poartă, de obicei, nevestele. Am văzut acolo pe masă, încă croită, nestrânsă la oaltă, cum zicem noi, o cămașă cu trăsuri negre. Foarte frumoasă va fi când va fi adunată împreună și se poartă cu trăsuri negre, cu trăsuri maro, cu trăsură bleu maren, cu diferite culori, culori închise, fiindcă poartă nevestele, scămăși mai purtărețe, cum zicem noi, și poartă foarte mult femeile noastre. Merg acasă, așa. Dar cocoanele este oare și... Dar nevestele este ce lucră? Ei, eu fac pomeată la... Eu cos niște pomeți la o cămeșă. Cu ce ai? Și colți din pânză, văd? Ești găzdoie? Îți că nu. Am fată și... Trebuie să-i cos. Bine că faci cum vieți și pe el. Nu, și-o învățau și pe el. Tu
face nimioare, e cruciuliță, bine, să crești mare. Și Maria lui Simeon? Eu și eu fac pocmata, am o nepoțică și vreau să-i cosocămeșă, să aibă și ei de asta de pânză, că crește și o mă duc aici în asociația lui doamna Măriucă și să aibă și e. Și Năstasa? Eu mă încep una așa nu e după ceala. Zi te cuvește, cum să încep încălinești, tu ai zis după ceala cap în dacă mama ții în băleni și tu ești învescată, cap în băleni. Colorată. Zi te cuvește. Da, dar oare nu mereși acasă? Ei, nu. Bucă e târziu. Na, hai să mai horim o hore și apoi... Păi îmi duce. Nu, bine, să... Mai bărbatezi cu minte, mai bărbatezi om cu minte, iar când e pașă o minte, iar când e pașă o minte, și-o minte cu mare preț, și-o minte cu mare preț, că eu lunea nu lucrez, că eu lunea nu lucrez. De noi pe astăzi, că tare harnici am fost, o mai zi și alte șezători și o mai lucra și atunci. Da? Da? Da. No, merem dar acasă. Merem că trebuia dat de ujână la... A dat de ujână la bărbat și mai devenea prinde ploaia. Și apoi nu-i ca și când te plimbă. Dragii noștri, vă mulțumim că ați rămas alături de noi și vă dăm întâlnire săptămâna viitoare la o nouă emisiune Zăstra Maramureșului. Până atunci, vă spunem ca de obicei, Dumnezeu ne dă bine și pe săptămâna care zine să putem să ne întâlnim cu bine. Să ne ajute Dumnezeu!